Proiectul unicat la nivelul țării, Stupina Turistică, realizat de un apicultor prahovean, merge înainte. În acest moment, proiectul se află în stadiul de aprobări și avize. De aproape două luni încercăm să obținem certificat de urbanism. Veștile sunt bune, ca întotdeauna, și sperăm să și obținem. Să nu rămânem doar la vești bune. Între timp au survenit și modificări ale proiectului. Stupina nu va mai fi realizată din lemn. E o noutate constructivă impusă de construcția de caracterul temporal al construcției. Noi am proiectat construcția asta demontabilă din bârne de lemn, o casă tradițională din bârne de lemn. Comisia de urbanism a considerat că nu este de ajuns de temporară și atunci arhitectul a găsit o soluție, zic eu, genială. Să facem o casă tradițională din containere. Bucuria este că o construcție containerizată se suprapune 90% peste ceea ce arhitectul gândise inițial. Ca stupină tradițională. Și o să fie o stupină tradițională din containere nedacice, containere contemporane. Dar fațada și toate celelalte o să fie impecabile, să arate în continuare ca o casă trănească. Stupina turistică va fi amplasată pe DN1 în apropierea localității Cornu și va însemna pentru municipiu un nou punct de atracție turistică.